cuvintele noastre. Bună seara, prieteni! Destul de dificil de început un spectacol după asemenea video. Noi puțin mai târziu să vorbim despre acest subiect, despre acest video, despre această actriță care pentru 20 de euro spune tăi ce vrei la cameră. Tăi ce vrei, aplauze pentru Maria Bolocan, mulțumesc pentru curaj. Dacă sunteți atenți, nu stă nimeni lângă ea. Eu tot n-aș risca. Hai să-i mulțumim încă o dată lui Mani pentru că a început această seară. Mersi. Mulțumesc că a acceptat această provocare. Mani mi-a spus, băi, eu de obicei nu cânt în fața unor oameni așezați. Oamenii stau în picioare, dar zic, hai, rezistă, lasă că e bine și așa. Cum mă văd, cum mă aud, să știți că, în primul rând, voi mă vedeți mai bine decât eu pe voi, așa că voi puteți să faceți mult mai multe lucruri și eu să nu aflu decât eu pe scenă. Iată, mistarele pațului sunt undeva acolo departe, succes adolescenți, noroc, noroc. Cine și de pe unde au venit? Hai să ne lăudăm. Există oameni din diaspora, hai să-i onorăm pe cei care au parcurs kilometri lungi. Cine? Diaspora din China? Cine? De unde sunteți? Uhu, eu nu știu în ce limba. De unde? Din satul Usafi? N-am auzit. Mai tare, eu n-am auzit. De unde? Statele Unite! Statele Unite! Ale cui? Sunt mai multe. Statele Unite, noroc, noroc, prieteni. Mai există oameni din diaspora? Bells, brava! Belgiania, spasiva! Sunt oameni de la Roma, din Italia! Și ați adus gustos, că Nata tot e în sală. Ea de obicei acceptă colete. Ea acceptă surpriză. Bun, hai să-i salutăm și din Chișinău, există oameni din Chișinău! Auti, auti, auti! Incredibil! Staropăciștianski, este poșta veche, este ce aici? Este poșta veche, bra... Ați văzut? N-ați văzut? La poșta veche nu se ridică ambele mâini în sus, numai una. O mână ții portmoneu. În caz, serios, trebuie să fii foarte atent, trebuie să fii prudent. Încercăm să nu discriminăm. Ciocana, ciocana este? Mă rog. Voi așa trebuie să vă salutați de obicei. Drumul Schinasei, Schinasei, Telecentru. Mă rog, mă rog. Ei, hai să luăm pe rând acolo. Costi, ești ceva este? Sau asta e, asta e, nu e din Chișinău, din Ialoveni. Prieteni. Este Ialoveni. Este și Ialoveni, mă rog. Aici pot să fac, voi sunteți a mei pentru o bună bucată de 8 ore. Așadar, începem seminarul de business marketing, da? Pentru asta ați venit, copilași. Cine crede că orașul Chișinău este cel mai frumos oraș de planetă? Opo! Stai, băieții ăștia din Ștefan Bodă și el crede că orașul este cel mai frumos. Eu pur și simplu îl cunosc, am înțeles. Ai, trebuie să ieși în lume, să vezi și altceva. Tu încă la Orchei n-ai fost. Exact, există lume de la Orchei, eu sunt. Eu îmi amintesc cum prin anii 2000, dacă nu greșesc, au apărut o serie de panouri prin Chișinău cu o bancă din parc, din Aleea Clasicilor, fotografiată în detaliu și scria o inscripție, era o inscripție acolo. Cel mai frumos oraș de pe planetă, Chișinău. Își amintește cineva panourile astea? Probabil primăria le-a pus. Eu îmi amintesc că aveam o dorință nebună să am un balonci cu crască lângă mine și scriu două cuvinte acolo de desubt. Știți care? Am urmă vă povestesc. Put a pin in that, țineți minte istoria asta, mai scurt, prin a 8-a, a 9-a, poate și voi ați făcut-o, în loc de lecțiile de limba română, obișnuiam să mergem la teatru. Da? Țineți minte, în loc de o lecție, te duceai la muzeu, teatru, circ, parastască, mărească nota, de exemplu. Țineți minte asta. Pe că noi trebuie să ne ducem la teatru ginta latină, în loc de o lecție, te duceai, stai la teatru, nu faci nici te plictisești și prănești o notă mai bună în catalog. Am mers noi acolo, un coleg de clasă urma să fie actor principal în acea scenetă, piesă de teatru, recital de poezie. Și colegul de clasă, Costel Crețu, iese în centru și strigă spre noi, spre public. Da! Dumnezeu există! Și în liniște aceea, în întunericul magistral din sală, nimeni nu scoate niciun sunet, toți așteaptă ce o să mai întâmple. Și numai Maxim Boreț, un alt coleg de clasă, le-a plictisit, stai și ei, fut. Dacă aceste două cuvinte eu vreau să-i scriu pe nouă, și nu este cel mai frumos oraș de planetă.